Salutare, poporul, sunt Roni și sunt cam alb la față. Nu știu care e problema cu camera web, că nu ține minte setările. Bine v-am găsit la primul episod din noua noastră serie de Life is Strange. Viața este ciudată și hai să-i dăm drumul să se încarce până vorbesc eu. Life is Strange este o poveste bazată pe Choose wisely. Bun, deci jocul se bazează pe alegeri. Și toate alegerile au consecințe, drept urmare trebuie să fii atent la deciziile pe care le am în joc. Hai să vedem despre ce vorba în jocul ăsta. Eu știu despre ce vorba în jocul ăsta, sper că nu se audă prea tare jocul, n-am apucat să fac setările. Eu l-am dat încet, să vă se audă prea tare. Ok. Where am I? What's happening? Unde sunt? Ce se întâmplă? Se întâmplă că dau eu alt tab să te dau mai încet. Aia se întâmplă. Gata. I'm trapped in a storm? How did I get here? And where is here? Pădure! De câte văd eu. Wait, there's a lighthouse. I'll be safe if I can make it there. Este o casă de lumină. Please let me make it there. Deci trebuie să ajung la lighthouse ăla? Hai să ajungem la lighthouse. De ce umbli așa? Gagica. A, de ce-s gagica asta? Aici era lighthouse. Bă, sper că nu e horror joc. Ok. Bag o dată. Holy shit. Căcat sfânt. Interesant. Ok. Whoa. That was so surreal. Called film Little Pieces of Time. But he could be talking about photography, as he likely was. Okay, I'm in class. Everything's cool. I'm okay. From light to shadow. From color to chiaroscuro. Now, can you give me an example of a photographer who perfectly captured the human condition in I black and didn't white? fall asleep, and that sure didn't feel like a dream. Bueller? Weird. Diane Arbus, There you go, Victoria. Why Arbus? because of her images of hopeless faces. Asta You feel că like trebuie să vă totally haunted by concentrați. the eyes of those sad mothers and children. She saw humanity as tortured, right? And frankly, it's bullshit. Shh, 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 shh. Keep that to yourself. Oh. Seriously, though, I could Look. frame any one of you in a Look, dark așa. corner. Look at this crap. How can I show this to Mr. Jefferson? I can hear the class laughing at me now. Ok, deci asta e o poză ce am pe birou și mi-e rușine cu ea. And capture Înțeles. you in a moment of desperation. And Așa. any one of you could do that to me. I can't believe I still have this pencil case. I should upgrade to the 21st century. What if Arbus chose But to capture I like people it at old the school. height of Da, their mă, foarte beauty or tare camera innocence? foto. Hai să fac un She had a selfie brilliant nou. eye. So, she could have taken another approach. Ce mai aici I have to jurnal. admit, I'm not a big If anybody else looked at this, what would they think? A, deci avem un jurnal. Da, la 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 la. Nu stau acum să citesc tot. Max, asta e proful, nu? Asta e Kate și asta e Victoria. Bun. Episodul 1. Dosare. SMS-uri. A, bun, deci mi-a trimis părinții bani din ziua mea că a făcut 18 ani. Bun. Hai că nu fan citim of her asta work. acum. I prefer Hai să ne facem un Robert selfie. Frank. Me too, Victoria. He vedem captured ce the zice essence of proful dacă fac un post-war selfie așa. America. And there was honesty about the economic... Shh, shh, shh. I believe Max has taken what you kids call a selfie.
A dumb word for a wonderful photographic tradition. And Max has a gift. Of course, as you all know, the photo portrait has been popular since the early 1800s. Your generation was not the first to use images for selfie expression. Sorry, I couldn't resist. The point remains that the portraiture has always been a vital aspect of art and photography for as long as it's been around. Ok, deci mi-am făcut selfie. Pun pe pauză, eu mi-am făcut selfie și proful a întors-o, în loc să mă certe că mi-am făcut selfie, o întors-o cum că, bă, vedeți că nu voi ați inventat selfie-ul cu smartphone-urile. Selfie-ul a fost inventat în 1800, bla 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 bla, interesant. Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please... Așa, și acum e partea în care chiar se leagă de mine, că mi-am făcut un selfie în ora, deci nu a fost chiar așa. Ok, continuăm. Tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits. Bă, nu știu, întrebare grea. The name of the... N-am fost atent. O zis el numele? Hai să zice că știam. I did know, but I kind of forgot. O scuză. You either know this or not, Max. Is there anybody here who knows their stuff? Louis Daguerre was a French painter who created daguerreotypes, a process that gave portraits a sharp reflective style like a mirror. Now you're totally stuck in the retro zone. Sad face. Very good, Victoria. The Okay. Daguerrean process... Pauză. Eu sper că pe viitor în jocul ăsta am ocazia să o bat pe Victoria sau să văd cum o calcă o mașină sau ceva de genul ăsta. Continuăm. brought out fine detail in people's faces, making them extremely popular from the 1800s onward. The first American daguerreotype self-portrait was done by Robert Cornelius. You can find out all about him in your textbook, or even online. Hey Gata, guys, don't a forget sunat. the deadline to submit a photo in the Everyday Heroes contest. I'll fly out with the winner to San Francisco, where you'll be feted by the art world. It's great exposure, and it can kickstart a career in photography. So Stella and Alyssa, get it together. Taylor, don't hide. I'm still waiting for your entry too. And yes, Max, I see you pretending not to see me. Nu e adevărat, domn profesor. Nu mă perfeceam că nu te văd. Gata, hai, revină. Deci pe mine mă cheamă Max și sunt o copilă din liceu. Exposure. Victoria highlight. doesn't waste a second kissing ass. Submitting your photo for the competition, everybody in class is turning in a photo, so... Ce-s asta? I know, Mr. Jefferson. I just worked so hard in the shot, and I'm sure you know what it's like to be consumed by your work. Scoateți tu limba I din... just really think Everyday Fundul Heroes is an profesorului. important cultural event. And I want to represent Daca Academy. You have just by participating. Huh. This might make a cool shot. Dar mai face un poz atunci. No matter who wins, this is just a bump on a bigger road. I don't want anybody to feel excluded from this process, but... Poza asta o scriu în concurs. Ați auzit că era vorba de cea concurs în care trebuie să... I had my moment in the camp. Ați deschidem jurnalul. Deci poza asta o să o bag în concurs. Pot să fac ceva de aici acum? Nu pot să fac. Da, dar să țin. Everybody should have that chance. I only want to share whatever gifts I have in the world. Deci astea, ce e asta? Kate. Computer. Hai să accesăm internetul să vedem Looks ce. like somebody was already working on this. Cool. Asta e un fel de Photoshop, să înțeleg. Bun, deci cineva lucra la o fotografie. Asta... Ce face? Kate. Hi, Kate. Oh. Hi, Max. Par tristă, Kate. Așa, să fim Kate, I hope I didn't politicoși. embarrass you with my lame answer. It sucks to be dragged into the spotlight. Unless you're Victoria. She's got nothing on you, Max. Well, I should get going. Yeah, me too. Talk to you later. Sure. Pa. Așa. Păi, interesant. Interesant, zice, mamă, câte lumini au ăștia. Victoria. Pe Victoria aș bate, pot să o bat. Pot să mă uit la ea. Și cu Jefferson pot să vorbesc. Hai să vorbesc cu Jefferson. să le Excuse me, Mr. Jefferson, can I talk to you for a moment? Yes. Excuse you. No, Victoria. Excuse us. I'd never let one of photography's future stars avoid handing in her picture. Do I have to? I just don't think it's that big a deal. Max, you're a better photographer than a liar.
Now, I know it's a drag to hear some old dude lecture you, but life won't wait for you to play catch up. You're young, the world is yours, blah, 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 right? But you do have a gift. You have the fever to take images, to frame the world only the way you envision it. Vai, domn Now, profesor, mulțumesc de all you compliment. need is the courage to share your gift with others. And that's what separates the artist from the amateur. Ok, deci acum proful e dat astea peste nas, că aș bate-o. Și bă, sper că nu promovezi violența, că tot spun că aș bate pe aia, dar aș bate, uite. De-abia aștept. Sper că se poate bate în jocul ăsta. Stau cu pumnii cu picioarele. Mamă, ce s-a dat. Ești o scârbă. Victoria, ești o scârbă. Bun. Proful încearcă să mă încurajeze că live, că catch-up, că așa, dar eu încă nu știu ce trebuie să fac în jocul ăsta. Now I wish I wouldn't have read this. Bill Gates. Purge. Lol. Gata, am înțeles. Da, scriam bilețelul ăla că ne place filmul tău porno. I like this panoramic Interessant. view of Blackwell. Everything looks so green and serene. Da, și mie îmi place. Hai să mergem din clasă, vedem ce cu liceul ăsta. Deci strască să fac o poză, să o bag la... Hai că ne uităm la poză. Farul. You can never escape the lighthouse here. Interesant. Sunt curios care e faza cu farul și cu furtuna aia. Și cu holy shit-ul ăla de la început. Televizor, poster. Ăsta e concursul ăsta în care trebuie să particip eu, mă? Here's the poster for the contest. Mr. Jefferson really expects me to enter. Why? I don't know if I'm ready for my 15 minutes of infamy. Ok. 9 octombrie 2013, termenul limită. Așa, submit an image de deci trebuie să intru în concurs cu o poză care mă reprezintă cel mai bine sau pe mine și pe ceilalți făcând o acțiune eroică sau ceva de genul. Mamă. Bun, și că trebuie să am permisiunea părinților. Dar eu am 18 ani, cică, așa că am 18 ani. Scria în jurnal, să nu uităm. 18, happy birthday. Bă, cred că a fost ziua mea, sau urmează. Nu știu câți ani am. Ba nu, că mi-a zis tata, very special, așa, bun, ești adult, check your account. Deci mi-a trimis tata bani, beton, mersi frumos. Îi bem, îi bem. Îi cheltuim pe un aparat foto nou. I was about to. You Welcome always to the real world. Cute. hot. Then I might send you a special picture. Interesant, mă, așa e în liceu. Eu nu țin minte. I need a serious timeout in the bathroom. Splash water on my face and make sure I don't look like a total loser. I hate that because it's so fucking boring. Deci ăsta a fost un fel de intro la joc. She's so fucking shy. Hai, jocule. Revinoți! Ești bine? Cum mă cheamă pe mine? Max? Max. Episodul 1. Asta e dubios. Alisa și pe asta cum îl cheamă? N-are nume. Am ce că trebuie să mă duc la baie, da? Și aici a fost sala de clasă. Science room. Missing person. What? Cineva îmi scrie pe Steam. Pe Justin Bieber și asta umblă cu țâțele cam pe din afară. Lucru perfect normal în liceu, de altfel. Ok. Așa, ăștia se bat. Pot să-i cert. Să mă la el. I hate bully jockstraps like Logan. And he's a Vortex Club member. Țăran. Cioban. Pentru cei de la țară, să nu vă simțiți jigniți. Unde-i Buda? Deci aici e baia fetelor și acolo e baia băieților. Ce se întâmplă dacă intri aici? Nu. Aici la scheleți. Baia scheleților.
Enter. Bun. Empty. Good. Nobody can see my meltdown. Except for me. Bă, nu știu de ce au considerat copila asta că e relaxant să mergi la budă. Adică, uite ce mizerie. Cât e igienică, aici o baltă pe jos. Poate miroase a caca, nu știu, dar e urât. De ce? Nici măcar nu-s geamuri. Ventilație, ok. Trebuie să fac ceva aici sau... Sink... A, da, hai să mă dau cu apă pe față. Așa, revin. Ți-a revenit? Just relax. Stop torturing yourself. You have a gift. Interesant. Fuck it. Na, da, bă! When a door closes, a window opens. Or something like that. Scoate toată, Okay, sper girl, că you don't scoate get a photo aparatul. op like this every day. Așa. Cum scoți aparatul? Mergem la Butterfly și dăm foto? Ia să văd. It's cool, Nathan. Don't stress. You're okay, bro. Just count to 3. Don't be scared. You own this school. If I wanted, I could blow it up. You're the boss. Ești So ok? what do you want? I hope you checked the perimeter, as my step-ass would say. Now, let's talk business. I got nothing for you. Wrong. You got hella cash. That's my family, not me. Oh, boo-hoo, poor little rich kid. I know you've been pumping drugs and shit to kids around here. I bet your respectable family would help me out if I went to them. Man, I can see the headlines now. Leave them out of this bitch. I can tell everybody Nathan Prescott is a punk-ass who begs like a little girl and talks to himself. You don't know who the fuck I am or who you're messing around with. Where'd you get that? What are you doing? Come on, put that thing down! Pauză. Ok, ce se întâmplă? Jocul devine interesant. A venit ciudatul ăsta în baie, a început să vorbească singur în fața oglinzii. Din câte îmi dau seama până acum, omul e de băiat, e băiat de bani, gata, da? Părinții, din câte înțeleg, au bani. Și tipa cu părul albastru a venit să-l amenințe că vine droguri în școală, că nu știu ce, să-i ceară bani. Nu știu. Și s-ar părea acum că ciudatul are un pistol. Ce interesant ca unul care vorbește singur în fața oglinzii să aibă și un pistol. Îi urez multă baftă tipei cu părul albastru. Ever tell me what to do. I'm so sick of people trying to control me. You are going to get in hella more trouble for this than drugs. Nobody would ever even miss your punk ass, would they? Get that gun away from me, psycho! No! Ok. Interesting. Whoa. What the fuck? How can that be? I was in the bathroom. He shot that poor girl. I held up my hand. And then I was back here. As he likely was. These pieces of time can frame us in I already heard this lecture. from light to shadow, from color. Now Interesant. Kate is being hassled again. And if Victoria's phone rings, this is real. Now, can you give me an example of a Man, I photographer cannot who believe perfectly this. captured the human condition in black and white? Okay, if I'm crazy, I might as well go all the way. Bueller? Diane. Can I Arbus. actually reverse There time? you go, Victoria. Why Arbus? Because of her images of hopeless. Ok, punem pe pauză. Deci, s-ar părea că Max știe să dea timpul înapoi. Acum am aflat chestia asta. Eu citisem despre joc, că despre asta e vorba, că alege și știu ce cu datul timpul înapoi. De mi se pare acum super interesant, știi? Că pot să dau timpul înapoi și să nu mai sparg aparatul foto. Ce idee bună asta să și fac, fiți atenți. Faces. You feel like totally haunted by.
did Now, it. can you I give me an actually example did of it. a photographer who perfectly Bravo. I'm a captured the human human time condition in black machine. and white? Anybody? Eu știu, eu știu. Max, don't freak out. Not yet. There you go, Victoria. Why Arbus? Because of her Keep it images. together, Max. Because of her images of hope. When I took my selfie, Jefferson asked me a question. Because of her images. If he does again, I'll know this is for real. Because of her images of hopeless faces. Her images of hopeless face. Because of her images of hopeless faces. Because of her images of hopeless faces. Ok, deci I feel like interesant. Hai să totally fac un haunted by the selfie. eyes of those sad mothers Da, and știu, children. că pe tine te bat. She Locul saw ăsta te humanity bat. as tortured, right? And frankly, it's bullshit. I believe Max has taken what you kids call a selfie. A dumb word for a wonderful photographic tradition. And Max has a gift. Am mai auzit I povestea know asta. I'm not Of dreaming course, this. as you all know, the It's photo real. portrait has been popular I can since tell. the early 1800s. Your generation So I was not can the go first back to in use time. images for selfie expression. What if that girl isn't dead I yet? couldn't resist. The point Can I remains save that her? the portraiture has always been a vital aspect of art and photography for I as need to go to the bathroom long as it's quickly been and check it out. Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits? Țin minte asta. I have to use the bathroom. I'm sorry, but I really have to use the bathroom. Nice try, Max. But you're not going to get away that easy. We can talk more after class. Da, da, Is there povestim, anybody povestim. here who Shit. knows their stuff? Jefferson wants to keep me after Louis Daguerre class. was a French painter And I who need time to created save that girl. daguerreotypes, a process that gave portraits a sharp reflective style like a mirror. Now Da, you're m-am auzit. totally stuck in the retro zone. Sad face. Sad face. Very Yeah. good, Victoria. What if I rewind The again Daguerrean process and give him the right brought out answer? fine detail in people's faces, making them Taci mă, gata, vorbiți. Deci, acolo scria sus, în stânga sus, că ăla e un moment în care extremely popular from the am învățat ceva nou, ceva ce m-ar ajuta să iau o decizie mai bună dacă sunt pus în situația de a da timpul înapoi și ca să-mi modific varianta. Bun. Hai să 1800s vedem. onward. The first American daguerreotype. Și dăm atunci înapoi. În timp ce dai rewind, ține și să dai rewind mai repede. Bun. Gata. Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits? Daguerrean process, așa, bravo. The Daguerrean process, invented by a French painter named Louis Daguerre around 1830. Somebody has been reading as well as posing. Nice work, Max. Mulțumesc, domn profesor. Am Daguerrean avut process made noroc cu portraiture faptul că dau hugely în spate popular, timpul. mainly because it gave the subjects clear, defined features. You can learn more when you actually finish reading the assigned chapters. Max is so far way ahead of everyone. Mulțumesc. And Tocmai guys, don't forget ce... the deadline to submit a photo in the Everyday Heroes contest. I'll fly out with the winner to San Francisco, where you'll be feted by the art world. It's great exposure, and it can kickstart a career in photography. So Stella and Alyssa, get it together. Taylor, don't hide. I'm still waiting for your entry too. And yes, Max, I see you pretending not to see me. Da, domn profesor, ca data Max, trecută. you are not crazy. You are not dreaming. It's time to be an everyday hero. Bun. Deci cam asta pentru episodul ăsta. S-ar părea că putem da timpul înapoi. Ne cheamă Max, suntem în liceu. Băiatul de bani gata, am împușcat-o pe aia și am dat timpul înapoi. Deci, teoretic, încă nu am împușcat-o. Și mă gândesc că în episodul următor o să mă duc la baie să fac în așa fel încât să-i salvez alea viața, nu? Bă, fraților, spuneți, vă rog, în comentarii ce părere aveți de jocul ăsta, dacă mai jucăm, dacă vi se pare un joc interesant. Pe mine m-a cam prins jocul, mi se pare tare interesant și sunt tare curios cam ce poți să faci mai încolo pe viitor. Dacă vă place, nu uitați să lăsați un like, încă o dată păreri, vă rog, în comentarii și ne auzim data viitoare. Am fost Roni și v-am salutat. Ciao!